Bună seara! Iată ne ajuns și în a treia seară din această ediție de luna aceasta, Dezechilibrele aparatului auditiv. Și în seara asta avem invitat, așa cum v-am promis toată săptămâna, pe Bianca Sima. Bianca Sima este facilitator Recall Healing. Noi ne-am cunoscut în condiții absolut prielnice, tocmai procesului de creștere și dezvoltare personală. Am să vă rog să mă așteptați o clipă. Se pare că această ediție este cu peripeții pentru că, poate cum deja mă știți, eu am mai multe animăluțe și chiar acum fiecare își găsește treabă să facă scump. Așadar, Bianca, draga mea, te las pe tine să ne povestești cine ești, de ce ai venit la noi în seara asta și ce ai de zis, că și suntem ochi și urechi ca să receptăm cât mai mult. Și mai ales urechi în seara asta, că asta e tema prezentării. Mă numesc Bianca Sima, sunt medic primar medicină de familie, am competență în apifitoterapie și de asemenea facilitator Recall Healing. Cam în ordinea asta a fost interesul meu în medicină, adică după ce am terminat facultatea și am lucrat puțin ca și medic, am observat ceea ce vă povestea și Diana aseară, că medicina oficială nu are chiar soluții la toate afecțiunile. De aceea am făcut competența pe apifitoterapie și am vrut să văd dacă există și tratamente și mai blânde și mai eficiente, în afară de cele clasice, alopate. Am făcut acolo și un modul de aromaterapie, adică de tratament cu uleiuri. Pe vremea aia nu erau așa de multe uleiuri cum sunt acum, dar le-am îndrăgit pentru că m, sunt așa un fel de esență a plantelor și mi s-au părut foarte eficiente. Eu le-am folosit personal mai mult pentru relaxare, pentru mirosuri, că îmi plac foarte mult mirosurile și parfumurile. Și în timp, adică acum de vreun an și jumătate, le folosesc personal și pe acestea din doTERRA pentru mine și membrii familiei. Apoi am ajuns la Recall Healing pentru că am avut, inițial am considerat ghinionul, acum consider o experiență de viață, de a fi diagnosticată personal cu o afecțiune, adică as bronșic, la care medicina oficială recunoaște componenta psihoemoțională din spate. S-au făcut chiar experimente cu pacienți asmatici cărora le-au fost puse poze sau filmulețe, de exemplu, dacă erau alergici la blană de pisică, li s-a pus o poză cu pisici și au declanșat criza de astm numai la vederea pozei. La fel, dacă li s-au pus filmulețe sau poze cu perne din care ieșeau fulgi și erau alergici la fulgi, au declanșat alergie numai la vederea pozei, ceea ce arată că alergenul, de fapt, nu era chiar pisica sau fulgul, ci, de fapt, modul în care creierul preluase și prelucrase informația sau întâmplarea trăită ca un șoc emoțional cândva. Și de aceea am găsit în Recall Healing multe explicații legate de cauzele acestea emoționale ale afecțiunilor. Și Recall Healing, ca metodă de terapie, folosește aducerea în conștient a unor trăiri emoționale foarte intense am avut și care au fost ascunse undeva în inconștient. Iar prin simpla conștientizare a acestor trăiri, putem spune că multe afecțiuni se tratează. Am lucrat și cu Diana pe tema asta și poate să vă confirme că e foarte utilă, e foarte util acest aspect. Și cum spunea și eu, că dacă nu faci subconștientul conștient, acesta se va manifesta ca și destin. Bun. Acum, pentru că suntem la aparatul auditiv, hai să vedem ce am făcut noi aici, până acum. Eu am vorbit,
Și dumneavoastră ați recepționat. Dar cum ați făcut lucrul ăsta? Ar putea spune că tehnologia ne ajută și mulțumim tehnologiei. Informația auditivă a ajuns prin urechi la dumneavoastră. Să vă explic și cum. Avem urechea formată la exterior, din pavilionul urechii, uite, le arăt pe al meu, și conductul auditiv extern, care au rol în a prelua informația auditivă și a o conduce mai departe către o membrană, ca membrana de pe o tobiță numită timpan. Timpanul acesta delimitează urechea externă, de care v-am povestit până acum, de urechea medie. Și are rolul de a transforma undele acestea sonore, pe care le emitem, în vibrații mecanice, care sunt transmise apoi prin niște ușoare foarte finuțe din urechea medie, care se cheamă ciocană, nicovarea și scărița, către urechea internă, unde iar se întâmplă o minune, că aceste vibrații mecanice sunt transformate în impulsuri electrice, care sunt conduse mai departe către zona din creier care prelucrează informația auditivă. Ce pot să vă spun? Că fiecare bucățică aceasta, din aceasta de ureche reacționează la anumite, să le spunem, trăiri emoționale. Poate să folosesc termenul de conflict, fiindcă așa m-am obișnuit, și să le luăm pe rând. Deci, urechea externă este compusă din pavilionul urechii, da, și conductul auditiv extern. Ele sunt, practic, un țesut cartilaginos care este învelit de piele. De aceea, urechea externă pot spune că va reacționa la niște conflicte de atingere neplăcută, o atingere de care aș vrea sau nu aș vrea să mă separ. Și ca să vă dau niște exemple, ar fi, de exemplu, există chiar dorința de a mă separa de senzația de a avea apă în urechi. Sau am folosit un bețișor, sau am folosit niște căști care nu mi-au plăcut cum m-au atins, sau m-a atins cineva peste ureche, m-a lovit, m-a pupat. Sunt o fel de situații sau chiar manevrele medicale, care poate să fie de investigație, când se introduce un otoscop în ureche, fie de tratament, când se introduc diverse meșe. Și asta fac conflictele acestea de atingere neplăcute de care aș vrea să mă separ și declanșează afecțiuni la urechea externă. Ca să vă spun și ca simptome, ar fi, într-o primă etapă, niște senzația de piele uscată, descoamată, senzația de amorțire și apoi, ulterior, să apară roșață, mâncărime, chiar durere. Acum să trecem la urechea medie. Urechea medie are ca se dezvoltă, de fapt, din același strat embrionar ca și intestinul. Și de aceea aici intervin niște afecțiuni care au la noțiunea de hrănire, de a auzi sau a nu auzi ceva care îmi hrănește sufletul, auzul, adică poate fi vorba de la o simplă apreciere, recunoștință, un cuvânt frumos, sau poate că aștept de la cineva scuze, sau poate că aștept o promisiune, poate aștept un iubesc și acesta nu vine. Există și varianta cealaltă în care am auzit ceva care nu mi-a plăcut de informația auditivă neplăcută și atunci sunt jignitoare, certuri, informații care le consider murdare sau mizerabile, care au ajuns la mine și de care aș vrea să scap. Și aici apare din nou
senzația de inflamare a urechii, acumulare de lichid, acumulare de tot felul de supurați într-o anumită etapă și cam, cam așa se manifestă conflictele pe urechea medie. De asemenea, avem în urechea medie și cele trei oșcioare și chiar faptul de a simți urechea afectată, înfundată sau că nu mai aud bine, duce la o devalorizare a mea ca persoană care nu mai aude bine. Asta poate să afecteze și cele trei oșcioare care intră în componența urechii medie. Am uitat să vă spun că aici mai avem și un canal care se deschide în spatele nasului, în spatele foselor nazale, se numește trompa lui Eustachio și are rolul de a egaliza presiunea pe cele două părți timpanului. Și acest canal poate fi afectat în anumite cazuri, dar conținutul emoțional al afectării este cam același ca și la urechea medie, adică acela de a informația hrănește la nivel auditiv. Despre urechea internă, unde aici avem două componente la urechea internă, odată cochlea sau melcul auditiv, organul care transformă informația, vibrațiile mecanice transmise de urechea medie în impulsuri electrice care se duc mai departe către creier prin nervul acustico-cochlear, nu, acustico-vestibular. Și deci spuneam că avem acest organ care este auditiv, dar de asemenea mai este și o parte a urechii interne care se ocupă de echilibru și de mișcare și aceasta este partea vestibulară care împreună cu partea auditivă, adică informațiile de la aceste două părți de la urechea internă, pleacă mai departe și formează, se duc pe calea nervului acustico-vestibular către creier. La urechea internă, din nou, avem ca și sau ceva în teritoriul meu. Aici există o nuanță teritorială, adică la locul meu de muncă nu mai vreau să mai aud așa ceva. Și poate să fie sunete deranjante, la vecinii care pun muzică prea tare, oamenii sunt afectați de obișnuit sau le-a fost, au participat, au luat parte la un concert, chiar așa. Într-o primă etapă, aici poate să apară senzația mătănuri, uituri, care se cheamă tinnitus și aici tinnitusul acesta poate să aibă diverse nuanțe în funcție de ceea ce era sau se auzea în mediu atunci când am de auz sau nu numai. În Marele Dicționar al bolilor și afecțiunilor de Jacques Martel, de exemplu, el explică prezența acestui tinnitus prin faptul că nu am vrut să mai vreau să o aud, dar de faptul că îmi este impusă oarecum prea multă liniște prin lipsa sau prin plecarea unei persoane dragi mie, liniște care mi-a fost, pe care nu mi-aș fi dorit-o. De asemenea, mai avertizez tinnitus asupra faptului, atenție, în rău, așa că fii atent la ce este în jurul tău. Iar la unii chiar precizează că ar putea fi vorba despre
teama de prea multă liniște, asociind liniștea cu moartea și asta ne duce către teama de moarte la unele persoane care manifestă tinnitus. Celălalt organ din urechea internă, să zicem, organul auditiv, care ocupă de echilibru și a cărui afectare duce la vertij, este influențat de situații dramatice la care am asistat legate de cădere, fie că a fost căderea personală, alunecarea pe gheață, căderea de la înălțime, ca la căderea al cuiva, de exemplu, cei care lucrează în construcții, copiii și vârstnici, și putem asista la căderea ale lor sâne. Iar toate astea duc la tulburările de echilibru, cunoscute ca și vertij. În unele cazuri, la urechea internă poate fi atât partea auditivă cât și partea care ține de echilibru și atunci apare așa zisul sindrom Meniere, în care avem asociat și hipoacuzia, adică scăderea auzului, și vertijul, adică senzația de învârtire, de legănare a spațiului și tinnitusul. Acum, în mare, cam astea sunt conflictele legate de auz, legate de urechi. Poate să genereze senzații neplăcute, senzații de durere, după cum ați văzut, senzații de amețeală, senzații a nu mai auzi bine și chiar, cred că am mai precizat asta, chiar faptul de a simți că am auz scăzut, mă pune într-un nou conflict bine și situația asta se poate croniciza. Acum, ca și metode de terapie, aducerea în conștiință, în primul rând, a întâmplării care a generat situația dramatică și care a generat afecțiunea, de fapt. Spune Recall Healing că poate rezolva până la 60-80% din afecțiune. Dacă totuși nu se rezolvă, mai este de lucrat în terapie, cu psihoterapie, este de lucrat cu ceea ce lucrăm și noi aici, adică cu uleiuri sau cu plântuțe sau cu alte metode care vă ajută și, evident, în care aveți încredere, pentru că aș recomanda fiecăruia să urmeze exact metodul de terapie în care are încredere și că tot a venit vorba de încredere, creșterea încrederii în sine iar îl folosește, pentru că atunci când ne hrănim cu aprecieri, cu recunoștință, cu vorbe frumoase, ar fi indicat să ne le dăm singuri dacă alții ne le dau. La fel, să știm legat de urechea internă și de faptul de a fi puși în care ascultăm sunete pe care nu ni le-am dorit să le ascultăm, să știm să punem limite, adică să cerem liniștea și din asta conflictuală este indicat ca într-un fel sau altul să rescriem povestea, adică să ne spunem altfel, adică dacă am considerat că o persoană ne-a jignit, să ne dăm seama că era vorba doar că acea persoană a spus niște vorbe care le-am interpretat noi ca jignire, să ne dăm seama că poate nu vorbește despre noi, poate este despre ea, să putem să ne punem și în papucii celuilalt și să cel vorbească așa că nicio persoană fericită nu o să se apuce să înjure sau să jignească pe altcineva. Ar mai fi
râsul de noi sau râsul cu noi, râsul cu ceilalți, care la fel ridică vibrația și are un efect terapeutic. Asta am avut să vă spun deocamdată. Dacă vreți să mă întrebați ceva, Bianca, noi îți mulțumim tare mult. Eu cred că s-a înțeles bine, un pic semnalul, cred că la tine a făcut ficuri, câteodată te-ai mai auzit câte un cuvânt da, câte unul nu, însă contextul s-a înțeles. Eu te-aș ruga să ne spui, dacă poți, cum uleiurile esențiale, având în vedere că ele au vibrație, da, influențează organismul nostru și cum, practic, ce influență au ele asupra noastră ca și substanțe vii. păi, în primul rând, că ai spus că au vibrație și eu aș spune chiar că au o vibrație înaltă. Și există un studiu făcut de un psihiatru și medic american, David Hawkins, care spune că fiecare emoție a noastră are o vibrație, că sunt emoții care vibrează pe un nivel scăzut de frecvență. El a calibrat aceste emoții, da? Și există rușine, vină, mânie, frustrare, dezgust, care calibrează pe un nivel foarte jos. Și eu consider că folosirea acestor uleiuri esențiale ridică această frecvență de vibrație și chiar aș indica că dacă într-o situație dramatică, conflictuală, pe care n-ați prelucrat-o, ați trăit senzații de frică, de exemplu, să folosiți un ulei care aduce curaj. Dacă ați trăit o senzație de furie, un ulei care aduce calm. Sau dacă a fost multă tristețe acolo, un ulei care aduce bucurie. Așa aș vedea terapia cu uleiurile esențiale în prezent. Bine. Nu știu dacă am răspuns la întrebare, dar... Da, ai răspuns perfect la întrebare și eu îți mulțumesc tare mult că ne-ai explicat așa frumos cum funcționează auzul. Eu m-am străduit în prima seară, însă nu am reușit așa de bine. M-am ajutat cu un video de care tocmai îți povesteam în prealabil, care ne-a ilustrat oarecum așa cum practic sunetele se transformă la nivel cerebral în niște coduri, hai să spunem așa, pe care creierul nostru le descifrează și primește informația despre noi. Eu cred că putem să ne retragem de pe Facebook și rămânem aici pe Zoom, dacă mai doriți să adresați întrebări și vă simțiți mai confortabil într-un cadru mai intim. Dragilor, aceasta a fost ediția de luna aceasta, Dezechilibrele auzului. Eu mulțumesc tuturor care au susținut această posibilă, toate cele 3 serii în care noi am încercat pe cât posibil să ilustrăm în așa măsură în care putem să nu intrăm în panică, să nu ne ducem să ne facem filmele cele mai urâte în minte pe cât privește un dezechilibru, un disconfort la urechi și să agravăm situația, adică să ne devalorizăm, cum adineauri spunea Bianca. Avem la îndemână cu ce să ne ajutăm, dar mai avem la îndemână și posibilitatea de a ști mai mult, de a cunoaște, de a asculta pe alții, de a căuta în stânga, în dreapta și să vedem că mai este, așa cum spuneam și în prima seară și aseară, mai este și altceva în afară de care nu știm, de care noi ne putem ajuta și putem folosi pentru noi înșine, dar și pentru cei dragi nouă. Așadar, pentru că suntem în prag de sărbători, eu vă doresc să aveți liniște, să auziți lucruri frumoase, să vă bucurați și nu uitați să vă luați în râs, cum spunea Bianca, să mai râdem și de noi, să nu mai luăm viața așa din tragic, din orice, pentru că de acolo vin conflictele și emoțiile nedorite pe nepusa masă, pe nesimțite, cum se zice. Viața este așa cum ne-o creăm noi. Poate pare un paradox sau un clișeu lucrul acesta acum, însă dacă stăm și calibrăm un pic ceea ce s-a vorbit în aceste 3 zile, vedem că lucrurile fiecare le-a dus în direcția în care și-a dorit, lăsându-se vulnerabil,
dându-și voie să experimenteze și altceva față de ceea ce știa deja. Mulțumim frumos! Edițiile noastre continuă, programul dăruim continuă și anul următor. Vă așteptăm alături de noi, alături de colegele noastre care pregătesc surprize, hai să spunem așa, informații și protocoale la dispoziția voastră. Pentru cei care doriți protocolul gratuit, vă rog să completați chestionarul pe care îl găsiți în anunțul nostru și pe mai bine. O să ieșim acum de pe Facebook